Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Lupte urbane în Pokrovsk, rafinării în flăcări în adâncurile Rusiei, iar Europa își pregătește finanțarea în continuare pentru a sprijini Ucraina, în timp ce Ucraina menține presiunea, iar deja slăbiciunile Rusiei se văd cu ochiul liber. Sunt rafinăriile de petrol. Ucrainenii reușesc tot mai adânc să atace și să reușească să distrugă rafinăriile rusești, așa cum s-a întâmplat și ieri. Vom vedea că și astăzi sunt continuări ale acțiunilor ucrainene cu drone. Acest război a devenit un război deja de uzură și sunt atacate exact ca și în al doilea război mondial, pe aceeași formulă în care a fost falimentat al treilea Reich, prin care au fost falimentați naziștii, tăindu-li se sursele de petrol și sursele de energie. Exact așa și ucrainenii încearcă să oprească acest război, atacând mașinăria care produce, mașinăria economică, benzinăria imensă, care se numește Rusia fiind cea mai mare benzinărie a lumii. Așadar, această benzinărie mare a lumii furnizează, așa cum știm, bani și resurse pentru cealaltă mașinărie de război, mașinăria de război a Rusiei. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: atac nocturn în Rusia, infrastructura energetică din Vladimir și Orel au fost atacate cu drone ucrainene. Două instalații atacate de către forțele operațiunilor speciale ucrainene, două instalații strategice de rafinare a petrolului din Rusia au fost de asemenea distruse. Direcția principală de informații, forțele operațiunilor speciale și forțele armate ale Ucrainei au incendiat o fabrică Lukoil din regiunea Nizhny Novgorod din Rusia, așa cum, bineînțeles, spunem și vești mai puțin plăcute pentru noi. Deep State, think tank-ul ucrainean, spune că situația din Pokrovsk rămâne critică, rușii își continuă acumularea de arme, vedem și noile hărți publicate de aceștia. Atac nocturn în Rusia, infrastructura energetică din Vladimir și Orel au fost lovite. În noaptea de 4 spre 5 noiembrie, dronele ucrainene au atacat infrastructura energetică rusească din suburbiile orașului Vladimir și o centrală termică din Orel. Guvernatorul regiunii Vladimir, Alexander Avdeev, a anunțat un atac cu drone asupra unei centrale energetice din suburbiile Vladimirului. El a declarat că specialiștii lucrează la fața locului și toate sistemele de susținere a vieții funcționează normal. Totul funcționează normal în Rusia. Imediat ce se va lumina de ziua, vom începe eforturile de curățenie, de îndepărtare a molozului, probabil. Vă rugăm să rămâneți calmi, a scris el pe canalul său de Telegram. În plus, explozia au avut loc în apropierea centralei termice Orel, conform analizelor Astra-OSINT, și a locuitorilor. O serie de explozii puternice au zguduit orașul, probabil în apropierea centralei termice locale. Ia să vedem noi un nou foc de artificii. Da? Вот это бахнуло. Somnul multor ruși a fost întrerupt și azi noapte, dar știm că ucrainenii nu mai dorm bine de mai bine de 3 ani jumate. Guvernatorul regiunii Oriol a declarat că forțele de apărare aeriană au distrus dronele inamice, iar resturile au avariat mai multe case private și o anexă. Cu toate acestea, locuitorii sunt convinși că atacul a fost un atac cu rachete. Această versiune este susținută și de către analiștii Astra-OSINT. La mai puțin de 1 kilometru de centrala termică Orlovskaya se află întreprinderea de apărare Orel Techmash, care produce echipamente pentru serviciul și evacuarea vehiculelor militare. Această termocentrală din Oriol a mai fost atacată în noaptea de 31 octombrie. Forțele operațiunilor speciale au atacat două instalații strategice de rafinare a petrolului din Rusia. În noaptea de 4 noiembrie, unități ale forțelor operaționale speciale au atacat două instalații
strategice ale infrastructurii de rafinare a petrolului din Rusia. Este vorba despre uzina petrochimică Stelitamak din Republica Bașchiria, despre care v-am vorbit ieri, la peste 1300 de kilometri de granița cu Ucraina. Uzina este principalul producător de componente pentru kerosen, cauciucuri și ionol pentru aviație. Uzina are o importanță strategică pentru industria de apărare a Rusiei și pentru bugetul rus. Autoritățile locale au confirmat explozii și distrugeri pe teritoriul întreprinderii. Forțele operaționale speciale au confirmat de asemenea că în cooperare cu Direcția Principală de Informații și Serviciul de Securitate Ucrainean au atacat una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia, rafinăria de petrol din Nijni Novgorod, despre care vorbim în această știre, adică este vorba despre rafinăria Lukoil din regiunea Nijni Novgorod. În noaptea de 4 noiembrie, dronele kamikaze ucrainene, controlate de către operatorii din cadrul Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării și a Forțelor Armate ale Ucrainei, au efectuat un raid asupra rafinăriei de petrol Lukoil Nijni Novgorod. În timpul operațiunii din orașul Tsovo, regiunea Nijni Novgorod, au fost desfășurate peste 5 duzini de drone fabricate în Ucraina, inclusiv Bober și FP-1. Potrivit sursei, atacul a avut loc în timpul reparațiilor la o coloană de distilare responsabilă de prelucrarea primară a petrolului și care fusese avariată în atacurile ucrainene anterioare. Informații despre pagubele suferite de către instalație au apărut și pe mai multe grupuri publice rusești. Videoclipurile postate de utilizatorii ruși arată o strălucire, adică o explozie puternică deasupra rafinăriei de petrol, precum și explozii și incendii ulterioare la instalații. Ia să vedem despre ce este vorba. Vedem în această imagine. Da, se vede cum arde. Rafinăria de petrol Lukoil din Nijni Novgorod este una dintre principalele rafinării de petrol din Rusia, deservind în special regiunea Moscovei, care reprezintă aproximativ 30% din consumul de benzină al țării. Adică ei produc 17 milioane de tone pe an. Vreau să vă prezint niște imagini pe care cei de la SBU le-au prezentat din Pokrovsk. Acesta este un video din interiorul Pokrovskului. O să facem mai mic. Este un material care ne arată intensitatea luptelor din Pokrovsk. În continuare se dispută foarte intens acest oraș, care este de importanță capitală pentru ucraineni, regiunea Pokrovsk și Mârnograd, deci este punga aceea în care rușii au împins câteva zeci de mii de soldați. În multe cazuri lupta se duce undeva un soldat ucrainean la 8 soldați ruși, așa că aici se observă foarte bine și profesionalismul de care dau dovadă acești militari. Cu toate acestea, militari ucraineni, cu toate acestea, situația din Pokrovsk rămâne critică. Rușii în continuare reușesc să acumuleze trupe și arme în această regiune și se vede în această imagine că rușii au reușit să pătrundă până în interiorul orașului. Aici este Mârnogradul, care în continuare rămâne intact. Deep State raportează că inamicul continuă să acumuleze forțe în Pokrovsk, iar situația rămâne critică. Dacă Pokrovskul este ocupat, Mârnogradul riscă să fie izolat de lumea exterioară. Rușii continuă să acumuleze forțe în oraș, unde este urmărit și hăituit continuu, unde trupele rusești sunt urmărite și hăituite constant, literalmente în întreaga zonă populată. În același timp, absorpția sa treptată este în curs de desfășurare, unde
Rușii exercită deja control asupra zonei, stabilește poziții, au locuri de acumulare și își controlează logistica pentru infiltrarea în oraș. Situația rămâne critică și în timp ce în contextul Pokrovskului vorbim despre absorbția orașului Mârnogradul, este pur și simplu izolat de lumea exterioară. Iar pierderea sa ar fi cea mai dureroasă dintre toate orașele mari, deoarece ar fi cucerit fără a se stabili măcar o bază adecvată acolo. Conform proiectului la Pokrovsk, proiectului Deep State, la Pokrovsk se desfășoară încercări de eliminare a inamicului folosind toate mijloacele disponibile, dronele jucând un rol cheie. Inamicul încearcă de asemenea să preia controlul asupra zonei dintre Pokrovsk și Grâșin, curățenia de trupe, curățirea frontului de trupe rusești efectuată de grupuri speciale ucrainene continuă activ în această zonă, deoarece aceasta este o zonă logistică cheie pentru Pokrovsk. Totuși, toate acestea nu rezolvă problema principală, blocarea inamicului la periferia sudică pentru a preveni infiltrarea în oraș. Se pare că rușii își stabilesc deja poziția acolo și preiau controlul asupra zonei. O știre foarte interesantă, SBU a arătat cum luptătorii Alfa îi distrug pe ocupanții ruși în direcția Pokrovsk. Este vorba despre o unitate de elită, Alfa, care, așa cum veți vedea, reușesc să demanteleze o grămadă de trupe rusești cu ajutorul operatorilor de drone. Se vede foarte, foarte bine în aceste imagini cum sunt vânați rând pe rând rușii. Ia uite și pe ăsta ce aștepta el acolo, cu toată empatia față de oameni. Aceștia, să nu uităm că sunt niște ocupanți care știu foarte bine când ajung acolo la ce riscuri sunt supuși și ei semnează niște contracte militare fără să se gândească sau probabil gândindu-se că vor scăpa de aceste repercusiuni ale războiului. Iată, și pe ATV-uri nu au cum să scape de dronele ucrainene. Cu toate, ia uite, ăsta a încercat să mimeze că este stană de piatră. Da? Așa se întâmplă, pățești când încerci și vrei să pui mâna pe teritoriul altcuiva. Și aici vedem un blindat plin de soldați ruși explodând la final. Hai să ne ocupăm totuși de hărțile Deep State, să vedem dacă fronturile au mai evoluat în ultimele 24 de ore. Avem hărți pentru data de 3 noiembrie în acest moment, încă pe 4 nu s-au publicat, dar având în vedere că am prezentat până în data de 2 noiembrie aceste hărți, facem astăzi o prezentare. Observăm că Hersonul rămâne intact, așa cum se poate observa în această imagine. În Zaporojie, în zona Zaporojie, de asemenea, n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore, până la data de 3 octombrie. Observăm că, din păcate, în Pokrovsk, așa cum se poate observa, rușii au avansat destul de mult în oraș și vedem aici această zonă, da? Undeva la 3-4 km se poate observa și nu doar în orașul Pokrovsk, ci rușii au avansat și în direcția orașului, a satului, a localității Moscovske, da? Se observă în această imagine pătrunderea rușilor în această localitate. Mârnogradul în continuare continuă să reziste foarte bine, dar, din păcate, așa cum știm, dacă Pokrovskul este ocupat, Mârnogradul va fi izolat. În punga Dobropile observăm că lucrurile sunt stabile. Mergem mai la nord, către Ceasov Iar. Observăm că în Ceasov Iar, în Liman, n-au existat modificări ale fronturilor.
Dar mai la nord de Liman observăm că rușii au reușit un avans înspre Borivska Andriivka, deci este un avans rusesc de aproximativ 4 km, 3-4 km pătrați, așa cum se poate observa din această simulare grafică. Mai la nord, în Kupiansk, în ultimele 2-3 zile observăm că n-au existat modificări ale fronturilor. Rușii știm că sunt bine deja înrădăcinați în acest oraș, în Kupiansk. Au pătruns până în centrul orașului. Mai la nord, înspre regiunea Kharkiv, observăm că frontul este stabil, iar în regiunea Sumă, de asemenea, n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele zile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 4 noiembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele informații, avansurile recente ale Rusiei prin Pokrovsk reprezintă punctul culminant al unei campanii de 21 de luni pentru a cuceri orașul și al unui efort de interdicție aeriană de 5 luni dedicat câmpului de luptă menit să degradeze capacitățile defensive ucrainene. Forțelor rusești le-au luat 21 de luni să ajungă la spațiul de luptă actual din direcția Pokrovsk. Forțele rusești au început să obțină efecte parțiale împotriva ucrainenilor în direcția Pokrovsk în iulie 2025, moment în care forțele ruse au împiedicat efectiv forțele ucrainene să utilizeze Pokrovsk ca centru logistic. Aceste eforturi rusești de interdicție nu s-au dovedit la fel de eficiente pe întreaga linie a frontului și nu vor fi neapărat exploatate, exportabile în alte părți ale teatrului de operațiuni. Și vedem în această imagine analiza celor 21 de luni, în data de 21 februarie 2024 până în 4 noiembrie 2025, cum au reușit rușii treptat să pună stăpânire pe Pokrovsk. Forțele rusești continuă să avanseze în Pokrovsk, iar forțele ucrainene continuă eforturile defensive în direcția Pokrovsk. Vedem harta din această zonă, vedem că din ce în ce mai mult ucrainenii pierd teritoriu în această zonă. Președintele rus Vladimir Putin a semnat pe 4 noiembrie 2 legi care vizează probabil facilitarea utilizării rezervei inactive a Rusiei într-un război prelungit în Ucraina și într-un posibil război împotriva NATO, da? Precum și utilizarea rezervei active în luptă în Ucraina. Forțele ruse continuă să comită crime de război împotriva civililor ucraineni. Purtătorul de cuvânt al unei brigăzi ucrainene, care opera în direcția Borova, a raportat că forțele ruse au efectuat un atac cu drone împotriva a 2 civili care purtau un steag alb la nord-est de Borova și își plimbau câinele. Sunt imagini destul de violente pe care nu putem să vi le prezentăm. O să las link în comentarii. Forțele ruse au avansat în nordul regiunii Sumă și în interiorul și în apropierea Pokrovskului, iar forțele ucrainene au avansat în zona tactică Kostiantinivka-Drujivka. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 4 noiembrie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Liman, Donetsk, Kostiantinivka-Drujivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!